Ce ne-ar fi plăcut să știm mai devreme pe marketing și vânzări? Episodul 29. Ghiși ce? Like-urile nu plătesc salariile. E foarte ușor să urmărești cifre care arată bine, dar e greu să urmărești cifrele care dor. Totuși există două tipuri de cifre. Unele te fac să pari ocupat, altele te ajută să iei decizii. Indicatorii de imagine nu îți spun ce să faci mai departe. Indicatorii reali îți spun ce să oprești, ce să continui și ce să schimbi. Dacă o cifră nu influențează o decizie, nu este un indicator real. Așa că îți propun un pas cât se poate de simplu. Păstrează maximum 5 indicatori pe care îi urmărești constant. Spre exemplu, câți oameni potriviți intră în proces, cât te costă o vânzare, cât durează până la decizie, câte discuții se finalizează și câți clienți rămân. Restul indicatorilor, hai să categorisim ca fiind zgomot. Când urmărești mai puține cifre, ansamblul devine mai clar. În următorul episod vorbim despre cel mai important reper pentru un IMM.